Bună dimineața, domni și doamne, băieți și fete de fapt. Numele meu este Adrian Cioroianu și bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii The Winner Take It All. Invitatul meu de astăzi este Vlad Tucșan, este vicepreședinte pentru relații externe pentru ASEC România. Bine ai venit, Vlad! Bine te-am găsit! Salut, Adi! Mersi de invitație! Cu mare drag! Vlad, ți-aș propune în primul rând să ne povestești un pic despre tine, să te prezinți, să vedem ce e cu tine. Sigur! Cum spuneai și tu, sunt momentan vicepreședinte în ASEC România. Sunt în organizația asta oarecum de 5 ani. Ok. De când am intrat la facultate, încă din primul an. De la ce vine ASEC? ISEC e un acronim, vine de la Asociațion de Zetiude Economic și așa mai departe, însă s-a pierdut de nu știu cât timp. Acum doar o știm ca ISEC Destin Nesăsător. Okay. E cel mai mare ONG din lume condus de tineri. Okay. Și e prezent peste 120 ceva de țări. Ok. Și acum e un mod în oarecum de a crește abilități de soft și hard skills pe parcursul facultății și după, știi? Okay. E un termen destul de bun să faci lucrul ăsta. Mai zine de tine. Așa. Eu sunt, nu știu, persoană destul de entuziastă și îmi place foarte mult să mă dezvolt din ce în ce mai mult. De asta am și intrat aici și îmi place la fel de mult să lucrez cu oamenii, să cunosc cât mai bine oamenii. Deci oarecum și pasiunea pentru vânzări, pentru că dacă e să o luăm într-un mod sau într-un altul, e într-un fel o negociere în care vezi exact cum poți să dai ce ai tu ca persoana cealaltă să vrea cât mai mult acest lucru. Ok. Ce treabă aveți în ASEC cu vânzările, cu negocierea? Așa. Ideea că, bine, să te pun așa în tot contextul, cam ce face ASEC și mai departe, scopul lui e să facă o lume mai bună, să o luăm așa în termeni simpli, și cum facem asta? Dezvoltând leadership. Okay. Și acum noi avem trei produse, să spunem așa, prin care dezvoltăm leadership, da? Ok. Și sunt, odată lucrăm în companii, odată lucrăm cu startup-uri și odată avem proiecte sociale. Ok, da? Super. Vânzând, pentru că noi nu primim finanțare din nicio parte. Și atunci, ca să dezvoltăm leadership-ul și să ajungem la cât mai mulți oameni, să creăm viziunea asta de a face lumea mai bună, trebuie să ne scurcăm cu resursele noastre. Practic vă autofinanțăm. Exact, ne autofinanțăm. Okay. Și atunci trebuie să ne autofinanțăm de undeva. Și încercăm oarecum să lucrăm cu tot felul de companii, cu startup-uri și în proiecte sociale, cu, nu știu, cu organizații guvernamentale sau cu alte companii care pot să finanțeze aceste programe sau aceste proiecte. Ok. Și atunci de acolo și partea asta de relații externe. Și concret ce le vindeți? Păi, acum depinde pentru fiecare produs în parte. Spre exemplu, pentru companii putem să aducem tineri internaționali care să lucreze în cadrul companiilor lor între 6 luni și un an și jumătate. Okay. Avantajul lor ar fi că, avantajul tinerilor, clar că își dezvoltă abilități de hard skills într-un mediu internațional, avantajul companiei că schimbă puțin mediul echipei și ambianța pe care o dau. Ei vin cu un vibe foarte fresh și vin, nu știu, cu un alt fel de gândire în cadrul companiei și oarecum schimbă mediul din cadrul companiei. În startup-uri vindem soluții practice, astfel încât dacă ești la început de startup și, nu știu, ai o problemă pe recrutare sau ceva de genul, putem să aducem un internațional timp de 6-8 săptămâni care să rezolve punctual, să pune bazele rezolvării problemei acestei, apoi să plece și apoi doar să construiești peste, astfel încât să nu-ți pierzi resursa umană într-un, nu știu, într-un problemă de genul dacă nu ai destul la dispoziție. Iar proiectele sociale sunt oarecum proiectele noastre de suflet, încercăm și am dezvoltat un proiect foarte nou de care sunt foarte mândru anul acesta, în care avem clase din clasa 0, copii din clasa 0 până în clasa 12 și dezvoltăm 4 calități de leadership în ei. La fel, facem profesori internaționali care lucrează cu ei și care dezvoltă abilitățile astea de leadership. Și la ce calități lucrați cu acești copii? Că sunt niște copii până la urmă. Da, sunt. Doar că avem și o curiculă făcută special pentru fiecare an, astfel încât calitățile pe care le dezvoltăm, și o să le spun din păcate, sunt în engleză și răspund în engleză. Mie îmi place foarte mult română, dar o să fac acum un... Așa, sunt solution-oriented, self-aware, world citizen și empowering others. Okay. Și calitățile astea, și spun calități și nu abilități și competențe pentru că e o diferență destul de fină între ele. Spre exemplu, abilitate sau o competență e acel lucru pe care dacă îl înveți teoretic, iar apoi îl pui de foarte multe ori în practică, deprinzi abilitatea sau competența dorită. Uh-huh. Calitatea, pe de altă parte, e o chestie mult mai definitorie, se aseamănă oarecum cu valorile. Sunt lucruri pe care le ai în tine și pe care le folosești în mod inconștient. Adică, nu știu, cum ar fi partea că ești perseverent. Nu pot să văd neapărat că sunt perseverent, sunt de sine stătător și acțiunile mele merg în sensul ăsta.
Și atunci la fel, calitățile astea pe care le dezvoltăm le împărțim ușor ușor în abilități și competențe care duc la deprinderea calităților respective și pentru fiecare clasă avem oarecum să fie la nivelul respectiv. Adică o curiculă avem pentru clasa 0 și complet altă curiculă pentru clasa 5, clasa 8, clasa 12 și așa mai departe. Ok, să ne întoarcem un pic în zona asta de companii și startup-uri. Poate o întrebare care îmi trece prin minte și poate au avut-o și alții. De ce să nu ia un student român să-l angajeze și să aducă pe cineva din afară? Ideea e că, practic, noi cu programul ăsta nu vrem neapărat să acoperim nevoia de forță de muncă. Adică asta e clar și au programe de internship în care aduc studenți români și fac lucrul ăsta. E în ideea în care, nu știu, în cadrul companiei, în cadrul startup-ului, au nevoie de o schimbare a atmosferei de acolo sau de, nu știu, schimbarea vibe-ului din companie sau așa mai departe. În același timp, având competențele de care au nevoie, adică omul vine pregătit să facă treaba pe care trebuie să o facă și atunci oarecum lucrul ăsta poate să schimbe productivitatea întregii echipe și apoi poate să fie, nu știu, un model de bune practici pentru întreaga companie. Și atunci, în ideea asta, atunci venim noi cu soluția respectivă. Perfect, de acord. Aici interes ceea ce zici. Am o echipă în Cluj care face fundraising pentru o organizație mare internațională și în echipă am un tip din Camerun și o tipă din Kazahstan. Wow. Și chiar le ziceam colegilor români, uitați-vă la ei. Permanent sunt cu zâmbetul pe buze. Tipul din Camerun, pe stradă, de exemplu, dă mâna cu oamenii, face glume cu copiii când trece câte o mămică cu... cei doi copii ai ei și așa mai departe. Foarte tare, foarte tare. E foarte interesant. Scuze că te întrerup. Nicio problemă. Ei vin cu experiență pe de-o parte, în același timp, cum spuneai, vin cu entuziasmul lor pentru că vor o astfel de experiență și o caută cu nerăbdare și atunci, wow, sunt în altă țară, hai să capitalizez cât mai mult pe acest lucru. Și în același timp e și cultura diferită, adică altcumva se comportă în diferite țări ale lumii și atunci aici e parte de băi. Hai să văd cum fac ei și poate pot să fac și eu același lucru. Ok, super. Înainte să spun următoarea întrebare, profit de ocazie să le zic și celor care ne urmăresc. E ocazia lor să pună întrebări, să vadă cum gândesc tinerii până la urmă când vine vorba de vânzări și negociere. Așa că dacă aveți întrebări, scrieți-ne direct aici pe Facebook și eu o să am grijă să transmit aceste întrebări către Vlad. Bun. În momentul în care vreți să vindeți aceste programe, cum faceți? Povestește-mi un pic procesul ăsta de vânzare. Okay. Cum l-ați gândit voi? O să te rog să mă ajut puțin în caz că noi în ISEC avem foarte mult terminii noștri și suntem oarecum prinși în bula noastră. Să încerc eu să-i mai traduc. Exact. Nu știu exact. Aici și o mică paranteză, să știți că pe vremuri, acum 20 de ani și eu am fost membru ISEC, da, asta se întâmpla în 1999, deci a trecut ceva timp. Și noi avem fiecare parte a vânzării oarecum împărțită și am dat o denumire. Cred că e destul de mult și denumirea din piață, pentru că nu le-am inventat noi, le-am de acolo, însă nu știu exact cât de mult se regăsesc la fel. Nicio problemă. Prima oară ce mi se pare mie cel mai important când faci o vânzare și mi se pare, nu știu, oarecum regula de aur, și tot timpul o spun și mai departe și când eram în București vicepreședinte, îmi învățam membrii să fac același lucru, trebuie să-ți cunoști produsul. Corect. Nu poți să vinzi ceva dacă nu cunoști foarte, foarte bine ce vinzi. Sunt perfect de acord. Și atunci noi folosim modelul CAB, care vine la caracteristici, avantaje, beneficii, ca să prindem foarte bine toate lucrurile pe care le conține produsul nostru, să știm exact cum putem să-l poziționăm. Da? Caracteristici, ce caracteristici are el? Spre exemplu, dacă am un ciocan cu mâneri de cauciuc, avantajele mânerii de cauciuc e că pot să-l prind mai bine, iar beneficiile sunt că dacă îl prind mai bine, bat cu ei de 3 ori mai repede. Okay. Da? Atunci știu clar că, ciocanul ăsta de cauciuc pot să-l pun vânzătorului, nu știu, cumpărătorului X, Y și Z pentru că el ar fi interesat. Și știu exact, nu știu, unde pot să-l poziționez. Îmi place foarte mult ce au. CAB este un concept old school de vânzări, foarte ok din punctul ăsta de vedere. Exact. Mai nou, la genul ăsta de concept s-a mai adăugat o chestiune și anume valoarea adăugată. Adică avantajul pe care l-ai diferențiator o aduce o valoare, o plus valoare respectivului. Super, uite, învățăm amândoi din asta. Chiar să o pun în practică, perfect. După ce facem CAB-ul și suntem foarte bine conștienți de ce face produsul nostru și de ce e bun și relevant pe piață, asta e scopul până la urmă, să vinzi ceva ce aduce un plus valoare. După ce se întâmplă asta, ne facem un market research, adică fiecare știm unde am putea să mergem, în ce direcție ar trebui să mergem și cam, nu știu, unde vrem să ajungem cu produsul. Practic, identificați potențialii clienți. Și la ce vă uitați acolo?
Păi, ne uităm foarte mult la, cum spuneam, nevoia pe care rezolvă produsul nostru, okay. Și apoi nevoia să vedem companii care au nevoia respectivă. Uh-huh. Spre exemplu, dacă, nu știu, iau proiectele sociale, da? Okay. Și apoi sunt foarte multe companii care au bugete de CSR care investesc în educație. Aha. Și acum uite că și dacă investesc în educație, investesc în mai multe, nu știu, mai mulți piloni, odată în profesori, odată în tineri dezavantajați, tineri cu performanțe, doar în liceu, doar și mai departe. Dar de unde știți dacă au sau nu buget de CSR și cât de mare e bugetul respectiv? Doamne ajută, Google e mereu aproape, căutăm în mare parte și un site CSR Media, de obicei cauți compania, dai buget CSR și găsești în primele trei link-uri. Uite, nu știam de site-ul ăsta, CSR Media. CSR Media, da. Ok. Alte două lucruri pe care poți să le faci, să intri pe site-ul companiei, okay, și au rapoarte de sustenabilitate anuale pe care trebuie să le încarci. Okay. Și de obicei le găsești și vezi cât de mult au investit anul trecut în toate și proiectele ce? Și așa mai departe. Exact. Și exact. Ce direcții ca să se exact. Alinieze cu ce vă interesează exact, pe voi. Exact, și fiecare proiect în parte. Okay. Alt mod de a calcula buget de CSR, de aici e puțin mai complicat pentru că nu se plează pe fiecare companie. Statul dă 20% din impozitul de taxă pe profit. Okay. Către buget de CSR, astfel încât compania poate să alege, să aleagă să pună bugetul respectiv în, în bugetul de CSR. Da, aici e cu matematică, e mai da, greu te... okay. Îți face oarecum un calcul. Bun, și ați identificat posibil clienți și următorul pas? Exact, după ce identificăm posibilii clienți, încercăm tot posibilul să găsim contacte din cadrul companiei. Cine anume vă interesează acolo? Pe parte de CSR ne interesează ori dacă sunt de obicei coordonat de un coordonator CSR în cadrul companiei sau de oamenii de pe marketing, uh-huh, câteodată și HR. Pe parte okay. de cunoaștem internaționali în programul Global Talent, ca așa se numește în cadrul companiilor, atunci clar oameni de HR. Cei care lucrează propriu-zis acolo exact, ca și exact, niște exact. Angajați. Atunci sunt oameni de HR care au bugetele, care coordonează programul respectiv. Așa. Dar oamenii de HR au ultimul cuvânt de spus legat de ceea ce vreți voi să faceți acolo? Oamenii de HR, da, bineînțeles. HRBP-ul sau HR manager au ultimul cuvânt sau HR lead-ul, depinde cum fiecare companie împărțe diferit, așa că fiecare... are un manager la rândul căruia trebuie să care trebuie să răspundă. Că o chestiune care îmi place să le spun vânzătorilor este în momentul în care au ceva de vândut să meargă către cea mai potrivită persoană. Cea mai potrivită persoană e persoana care are ultimul cuvânt de spus legat de ce vrei tu să vinzi acolo. Adică dacă la un moment dat, să zicem, HRVP-ul trebuie să obțină un ok și din partea CEO-ului, obligatoriu trebuie să te întâlnești și cu CEO-ul, să încerci să te întâlnești cu el și să-i povestești despre ce este. Exact. Ok, alun pe care l-am descoperit noi sau cel puțin eu de când fac asta e că mă ajută foarte mult dacă mă duc direct la cel mai, nu știu, cea mai de vârf ramură a companiei, pentru că sunt mult mai mult mai angrenant și imediat la îți răspund. La top management, da, zicem, exact, și exact. La împărăție. Exact, exact. Okay. Adică îmi caut cât mai mult să văd dacă pot să iau contactul CEO-ului sau dacă pot să-l găsesc pe LinkedIn și mai departe. Mult mai deschis să avem o întâlnire să explicăm. Clar, nu se ia decizia din prima, pentru că ei țin foarte mult la, băi, vreau să fie oamenii de sub mine să învețe să facă procesul, însă deja știu că dacă am convins oamenii, dacă managerul sau angajatul direct, când ajunge decizia la CEO, o să fie deja luată și... Și când găsiți persoana asta cea mai potrivită, cum îi abordați? Cum preferați să îi abordați? Păi, cel mai bine pentru noi momentan este să sunăm. Să sunați. Încă facem asta. Okay. Sunt mai multe... Deci îi sunați la rece, cum exact. S-ar zice. Îi sunăm la rece. Și ce le ziceți? Ne prezentăm, uite, ăștia suntem, ăsta e ISEC, cu asta facem. Foarte scurt, trebuie să dureze, maxim 30 de secunde, 15 secunde prezentare. Genul de elevator pitch. Exact, exact. Okay. Un elevator pitch cu ce facem și de ce vrem să avem o întâlnire. Okay. Și avem foarte mare grijă să nu dăm nici foarte multe detalii ca să putem să vorbim mai multe în timpul întâlnirii. Corect. Adică doar să-i stârniți interesul. Exact. Doar vreau sau, să oferim atâtea informații cât să pot să-mi rezerv întâlnirea. Și care e cârligul vostru? Cum îl faceți pe om interesat? Păi mă uit foarte mult să văd cam, cum spuneam, care e direcția companiei în care mergem. Okay. Și atunci, spre exemplu, dacă ei merg în, educație și investesc foarte mult în educație, am un proiect educațional și le spun și impactul pe care l-am. Adică vreau să ajung la 40.000 de tineri anul ăsta. Okay. Dacă putem să avem o întâlnire în care putem să discutăm mai multe. Și apoi în cadrul întâlnirii spun structura sau, intru mai în puțin mai mult detaliu în cadrul ce se întâmplă în proiect. Ok. Bun. Și ajungi la întâlnire și întâlnirea cam... Cum pregătești întâlnirea, în primul rând? Pentru întâlnire... La fel, noi avem și ne-am făcut câteva mape de vânzări, spunem așa, fiecare produs cu ce ar trebui să prezentăm și... O mapă fizică.
Nu, e... Nu mai lucrăm acum pe fizice. Am asta e din 99. Cum se lucrează în 2019? Le punem pe laptop. Okay. Și atunci avem un PDF și un PPT pe care îl prezentăm în timpul întâlnirii. A, faceți o prezentare. Exact, exact. Okay. De cele mai multe ori se întâmplă să fie un PowerPoint în cameră, dacă nu se întâmplă, scoatem laptopul și depășim și bariera asta și ne descurcăm, nicio problemă. Și atunci oarecum punem câteva informații despre ISEC, punem câteva informații despre proiect, punem câteva informații ce s-a întâmplat în urmă ca să prindă credibilitate, să știe, mai ales dacă nu e la prima niște ediție. Niște referințe. Exact, exact. Parteneri strategici dacă avem, la fel e foarte bine. Ok. Pentru că știi că, bă, una e când face ISEC un proiect, dar apoi când face ISEC cu UNICEF un proiect și cu Ministerul Educației Naționale, oarecum prindem la mult credibilitate proiectul respectiv. Spunem ce vrem să ajungem, cum vrem să facem lucrul respectiv și oarecum cam ce ar însemna o colaborare cu noi, în pachetele de vânzări. Asta putem să oferim și așa mai departe și pentru fiecare pachet un cost sau... Ok. Și dacă omul, de exemplu, zice, aoleu, mi se pare cam mare costul, ce îi spuneți? Ideea că pachetele sunt făcute în așa fel încât costurile să fie... Sunt și costuri, să spunem, destul de mari, însă sunt pachete care pot fi negociate. Spre exemplu, unul din pachete poate să fie făcut pe impact, astfel încât eu pot să îți oferi ție 20% din tot proiectul, să te situezi în fața 20% din participanți. Okay. Dacă ți se pare prea mult și vrei să investești mai puțin, poți și doar la 5%, nu e o problemă. Okay. Însă cu cât, clar, sunt făcute să fie și mai avantajos, cu cât e mai mare și mai mare. Și dacă vrei neapărat să-i dai pachetul ăla cel mai scump și omul zice, aoleu, mi se pare un pic cam scump, ce îi ziceți? Dacă vreau neapărat să dau pachetul scump, ideea că ar trebui să n-ajung în punctul să-i se pară scump, să-i spun prețul. Adică aș vrea să văd înainte și să-mi pregătesc terenul, să văd exact cam, nu știu, care ar fi nevoile lui, să văd cum pot să-i acopăr nevoie prin pachetul respectiv și efectiv toată conversația să o duc în ideea asta, că apoi când îi prezint pachetul, să fie deja răspunsul tuturor problemelor pe care le avea. Și asta e tot așa o metodologie pe care o folosim, e spin selling. Ok. În care ne folosim de situation, problem, apoi cum e implicația ta în problemă și apoi needs payoff. Adică efectiv cum îți acoperă problemele rezolvarea mea. Okay. Și atunci cam când prezint soluția, mai ales dacă e cel mai mare pachet, aș vrea să fie în ideea în care deja îți rezolvă fiecare problemă și merită să se investești banii ăștia. Ok. Și companiile, până la urmă, cei care au lucrat deja cu voi, i-ați întrebat vreodată de ce au lucrat cu voi? Acum, sincer să fiu, și mai ales pe proiectul ăsta, de obicei, da, când avem companii vechi, facem un, după ce terminăm parteneriatul, facem un raport de seminare și vedem cum putem să lucrăm în continuare și cum putem să fim și mai buni, să evoluăm parteneriatul și mai mult. Okay. Pe proiectul ăsta, efectiv, e primul an în care facem, primii parteneri pe care avem, de-abia aștept în septembrie să facem raportul de seminare de care spuneam, să vedem cum putem să creștem proiectul și mai mult și mai mult. Okay. Să vedem exact cum ni s-a părut, pentru că foarte important și feedback-ul. Una e când faci vânzarea, tot e frumos și mai departe, însă cea mai importantă parte a unui proiect nu e vânzarea, e livrarea. Okay. Și apoi după ce s-a întâmplat livrarea și după ce vedem cât de mulțumit a fost și cum vede, nu știu, cum ar vedea o îmbunătățire și care ar putea să fie următorii pași în colaborarea noastră, atunci ar putea să luăm un feedback cât mai bun. Îmi place că am auzit că folosești termeni specifici de metodologii de vânzări, începând de la cap și, bineînțeles, terminând cu partea de spin, de exemplu. Cum faceți voi să vă pregătiți membrii care sunt în departamentele care se ocupă de toată această parte de vânzare? Ideea e că, ce îmi place foarte mult la ISEC, e că fiecare, nu știu, membru, fiecare team leader, fiecare vicepreședinte are responsabilitatea poziției lui. Okay. Da? Și atunci mi-aduc aminte eu când am luat vicepreședinte și aveam, nu știu, o problemă într-un proces. La fel, noi lucrăm, noi spargem fiecare proces de vânzări, îl spargem în etape, da? Okay. Și atunci fiecare interacțiune cu clientul care poate să spună da sau nu, am o rată de conversie. Okay. I-am trimis un mail, a răspuns, n-a răspuns. Câți la sută au răspuns? A răspuns la mail, a stabilit întâlnire, da sau nu. Am făcut asta, da sau nu, da sau nu. Okay. Și analizăm fiecare dată de conversie, să vedem cum putem să o îmbunătățim, ca să putem clar îmbunătăți flow-ul ăsta de vânzări. Lucrați mai profesionist decât multe companii din România. Super, sper, habar n-am. Bun. Și mi-aduc aminte când eram vicepreședinte în București, aveam o rată de conversie foarte mare din timpul întâlnirii la persoana care ajungea să cumpere. Okay. Asta era B2C. Însă aveam o rată foarte mică de conversie, deși persoanele se înscriau să vină în cadrul întâlnirii, noi sunam, ok, confirmă că vii, confirmau, și era o rată de conversie foarte mică care persoanele care chiar ajungeau. Ok. Și eram, ce putem să facem ca să îmbunătățim lucrul ăsta? Și ce ați făcut? Am căutat, efectiv, am început să învățăm.
ce putem să facem, cum putem să, nu știu, care sunt tehnici, care sunt tehnici de vânzări. Și acolo mi-am descoperit oarecum și pasiunea mea pentru psihologie comportamentală, pentru că, până la urmă, acolo am găsit soluția. Și sunt trei factori care pot să-ți îmbunătățească rata asta de cum să transform intenția în chiar acțiune, adică să fac lucrul respectiv. Au fost, și e știință, deja asta nu mai e discutat și a fost dezvoltat tot așa. A fost studiat de niște cercetători la Harvard și a fost testat pe alegerile prezidențiale din 2008 din America, când era Barack Obama cu John McCain. Efectiv, discursul respectiv și s-a luat pe prezență la vot, efectiv. Și sunt trei lucruri care duc la partea aceasta. La fel, sunt în engleză firar să fie. Nicio problemă. Sunt prone to plan, reinforce positive behavior și leverage positive behavior și reinforce identity. Ok. Ce înseamnă prone to plan? Practic, în prone to plan, tu îți faci cu omul respectiv pe care vrei să-l, nu știu, să-l convingi să facă acțiunea respectivă, chiar dacă are intenția, faci un plan, da? Așa că nu spun ne vedem la interviu, când ai putea să vii, când ai putea să vii și cum făceam noi, luam oarecum programul, când ar putea să se întâmple lucrul ăsta, da? Marți la 5, unde vrea să mergi, cât ar trebui să fie și oarecum își face un plan oarecum în minte de cum se întâmplă lucrurile respective. Okay. Când ai un plan, e mult mai, știința spune că ai șanse mai mari să-l urmezi. Da. Okay. Apoi partea a doua, leverage positive peer pressure, e partea de testimoniale. Ok, bun. La fel, știința spune că dacă alte persoane au fost în aceeași experiență sau au luat produsul respectiv și au fost fericiți de produsul respectiv și eu am prins mai multă încredere în produs. Adică dacă sunt primul, sunt ok, poate e bun, poate nu e bun. Dar dacă sunt mai multe persoane și dacă oarecum, nu știu, are un brand bun sau am auzit din mai multe părți de el și că, bă, da, se merită sau mai fost oameni acolo și au avut o experiență bună, tind să cred mai mult în el. Și al treilea, care la fel e foarte important, reinforce identity. Și fiecare din noi, și eu și tu, avem, să spunem așa, identități diferite. Nu e o boală, nu e nimic, doar că unul sunt eu acum când, nu știu, suntem în timpul interviului. Corect. Alții suntem când bate România-Anglia cu 4-2 și altcumva ne comportăm. Și altfel suntem, altfel suntem probabil într-o situație de stres sau în trafic când suntem foarte nervoși. Și atunci, în momentul în care eu identific, nu știu, lucruri care vrea pe tine să te facă să urmezi această acțiune, da? Reîntăresc în tine comportamentul ăsta. Spre exemplu, tu ești voluntarul care vrea să facă o schimbare. Tu ești omul care vrea să călătorească. Tu ești omul care, nu știu, încearcă tot ce e nou și ai nevoie de produsul ăsta. Tu ești. Cum era și, nu știu, spre exemplu, destul de bine a mers chestia asta la Apple cu acel, când a intrat Jobs pe piață cu To Those Old Rebels and Misfits și nu știu ce. Acea reclamă celebră. Exact, exact. Tot ceva de genul a făcut și el acolo. To the crazy ones. Exact, to the crazy ones. Ok. Super. Tu și colegii tăi, cam ce traininguri ați făcut până acum să vă pregătească un pic pe zona aceasta? Noi avem traininguri, la fel, ISEC fiind de o platformă internațională, avem, lucrăm în Cornerstone ca un fel de o platformă educațională pentru noi, să putem să dăm și tot ce învățăm mai departe și să creează traininguri acolo și sunt câteva traininguri create de ISEC internațional, care sunt Global Sales Development Program, se numește, și apoi le faci traininguri respective, alea oarecum obligatoriu să fii sigur că ai un minim de o bază, o bază pe care să construiești și apoi fiecare își caută în stânga-dreapta cum se poate dezvolta mai mult și ne ajutăm bineînțeles unul pe altul, adică dacă mergi la noi în sediu, plin de cărți, de vânzări, de tehnici de persoasiune și așa mai departe, astfel încât să putem să ne facem treaba cât mai bine. Le luăm, le testăm, le punem în practică anul viitor, pentru că tot ce facem noi ține un an și apoi la un an o să vină altă echipă care face același lucru și noi ori avansăm, ori ieșim din organizație, ori rămânem, e de la dumneavoastră noastră și dăm mai departe. Faceți un sharing. Exact, dăm mai departe. Uite, asta am încercat, a mers, asta am încercat, n-a mers, asta am încercat, n-a mers, dar n-am făcut eu bine, tu poate poți să o faci mai bine, n-am înțeles-o și așa mai departe. Și asta se și duce informația de la an la an și se... Și în momentul în care recrutați oameni de vânzări, să numim în felul acesta, la ce vă uitați? Cum ar trebui să arate un om de vânzări? Noi nici nu cred că am ajuns în punctul în care să fim foarte buni, să știm exact cum ar trebui să luăm, însă eu personal și cum facem și ce îmi place foarte mult la organizație, când noi uităm foarte mult la hard skill-uri. Okay. Adică astea clar le dezvolți. De acord. Dacă ești un om perseverent, care e serios și vrea să-și facă treaba, le dezvolți. Așa că asta căutăm mai mult.
oameni care vor să fie acolo, sunt dispuși să facă treabă, pentru că n-ai cum să, nu știu, să mergi la o întâlnire pe lună și apoi să zici că, wow, am învățat să fac vânzări. Trebuie să mergi la multe, trebuie să ai sute de telefoane ca să poți să te întrebi mână, ca să vezi exact cum poți să crești și cum poți să te îmbunătățești, ca să scapi și de tracul pe care l-ai început. Atunci, asta e primul lucru. Apoi, bineînțeles, dacă avem candidatul ideal, care sunt chestiile la care ne uităm, e cât de bine comunică, cât de deschis este. Și asta e o parte foarte importantă, cred eu, în vânzări. Cât de deschis ești, cât de bine poți să, nu știu, să te împrietenești sau oarecum să creezi o relație de amiciție? Așa, eram acolo. Cu persoana din fața ta cât de mult se poate, pentru că altcumva merge și o întâlnire când, nu știu, când te simți în largul tău și când nu ești, nu știu, nu ești stresat sau vai ce se întâmplă și așa mai departe. Uh-huh. Și altcumva merge toată întâlnirea. Și până la urmă oamenii cumpără de la oamenii pe care îi plac, exact, odată. Exact. Doi la mână, omul ca să te placă trebuie să-l faci să fie relaxat. Exact, exact. Ok. Ți-aduci aminte de o vânzare de succes? Da. Ce s-a întâmplat? Da, cum s-a întâmplat? Ultima mea vânzare pe care am făcut-o acum în ISEC și a fost și un succes destul de mare. Am spart câteva recorduri acolo cu ce s-a întâmplat. Am vândut proiectul de care spuneam. Proiectul Global Talent. Proiectul social. Social. El ca și umbrele de 5 makers factoring, s-a împărțit în Discover și Shape. Okay. Discover pentru clasele 0 și 8, Shape pentru clasele 9-12. Și l-am vândut într-un mall. Ok. Ideea e că am mers acolo pentru, asta iar mi se pare foarte important, gradul de adaptabilitate. Ok. Am mers acolo pentru... altceva. Tot pentru proiectul oarecum, dacă să putem să investim în proiect, să se poate întâmpla în toată țara, pentru că noi avem 14 comitete locale care le activează în toată țara și să putem să-l facem la nivel național. Și apoi am identificat în timpul întâlnirilor nevoie, pentru că ei ar avea, nu știu, un eveniment. Ei făceau până acum evenimente în timpul mall-ului pentru cumpărători sau pentru copiii cumpărătorilor. Și atunci ne-am gândit că ar fi pentru noi un pool foarte bun de oameni pe care putem să-l țintim, și pentru că noi în asta ne măsurăm succesul, nu neapărat în bani, la câți oameni ajungem și cât de viral putem să fim și câți oameni putem să schimbăm. Și atunci ar fi un pool foarte bun de oameni la care putem să ajungem, pentru că ei puteau să ne garanteze o bază de participanți. Pentru ei la fel ar fi foarte bine, pentru că ai un motiv să mergi și, nu știu, ținând cont că și proiectul e bun și curicula la fel, ne fiind modest, dar e chiar o curicula de care suntem mândri, atunci e ceva altceva și atunci un motiv și pentru ei să se poziționeze că, bă, uite, e un lucru foarte, nu știu, foarte interesant se întâmplă în mall-ul nostru. Am găsit nevoia asta, am fost destul de flexibili încât să vedem cum putem să punem proiectul acolo și s-a întâmplat. Și lucrurile s-au întâmplat. Da. Ok. În timpul vânzărilor, să zicem, procesului de vânzare, în ce măsură negociați cu respectivele companii? Ce înseamnă negociere până la urmă în cazul vostru? Voi aveți niște pachete, aveți niște prețuri stabilite. Există și o parte de negociere? Partea de negociere este mai mult în ideea, nu este foarte mult negocierea financiară, e mai mult negocierea pe ce se poate întâmpla în cadrul proiectului. Ce suntem, nu știu, unde suntem mai flexibili, unde sunt chestiile pe care la care nu renunțăm. Spre exemplu, nu avem nicio problemă să facem proiecte sau în alte locații, însă niciodată n-am putea să schimbăm curicula pe care o avem cu altă curiculă pe care poate să dea compania respectivă, pentru că ei cred că e mai bine așa. Putem să facem alt proiect pentru ei și atunci ar fi altceva, însă nu ne batem de la ce facem. Astfel încât în cadrul negocierilor e mai mult parte de la fel. Și de ce prinde foarte bine partea asta de, cum spuneai tu, crearea un spațiu relaxant. Vedem foarte mult ce își doresc ei și tot timpul plecăm cu intenția de a ajuta și pe ei, adică până la urmă de asta facem lucrul ăsta, nu doar ce luăm noi, ci cum putem să avem un proiect împreună care să fie de succes. Și apoi știm exact ce nu putem să renunțăm de la noi, adică asta, orice ar fi, preferăm să nu se întâmple contractul decât să renunțăm la lucrurile astea, pentru că n-am mai fi noi atunci, n-am face ce am face. Și atunci vedem efectiv cum putem să găsim împreună puncte comune de a rezolva problemele care apar, lucrurile care sunt în zona gri, să spunem așa. Ok. Deci schimbăm puțin termenii de negociere, cum lucrăm împreună ca să fie toată lumea fericită. Ok, în regulă. Ai în minte o discuție, o negociere memorabilă? Ți-a rămas vreo discuție în minte dintr-un anumit motiv? S-a întâmplat ceva acolo neașteptat? A fost ceva ce ai zis și a schimbat toată discuția? Stau să mă gândesc.
până te gândești tu, le mai zic o dată celor care ne urmăresc. Dacă vreți să-i puneți întrebări lui Vlad, faceți lucrul acesta. Aveți ocazia să intrați așa în mintea unui om tânăr și ce înseamnă vânzare, ce înseamnă negociere pentru un om tânăr, dar care totuși lucrează pentru o organizație internațională, poate pentru cea mai mare organizație internațională pentru tineri. Da. Cred că a fost în... Nu neapărat un moment, e... Identific un tipar, dacă s-a să mă gândesc așa, tot timpul când intervin termenul ăsta negociere și mai departe, stau și mă pun și mă gândesc, ok, vrei să negociezi pentru că tu vrei un lucru anume, da? Și atunci stau și la fel, mă gândesc, de ce vrei lucrul ăsta, ce-ți poate aduce ție în plus? De exemplu, dacă tu, nu știu, eu vreau să am la ciocanul meu două mânere. De ce? Poate pentru că bat mai repede și bat mai multe cuie, revenim la lucrul ăsta. Ei bine, atunci dacă poți să spun ție un mâner care face și îți acoperă ție nevoia respectivă, okay, atunci deja tu ai nevoia acoperită, nu vrei neapărat două mâneri, vrea să bați cuile respective în timpul respectiv, o ai, am și eu ce-mi doresc și atunci toată lumea câștigă. Cam în direcția asta încercăm să mergem. Adică când apare problema, când apare partea negocierii, vedem exact cam ok, negocierile vin în... nu știu, în idee cam ce nevoie ar vrea să acopere prin negocierea respectivă, adică ce ar trebui să mai fie ca să fie perfect pentru ei, okay, și vedem exact cum putem să acoperim nevoia din partea noastră. Ați avut și situații în care, nu știu, cererile celorlalți de pe partea cealaltă a mesei au fost inacceptabile sau nu ați putut să le îndepliniți? La final nu. Au fost la început, când începem discuția, bine, poate să fie niște lucruri pe care sunt, nu putem neapărat să le facem, apoi vorbim, discutăm mai mult, cum spuneam. Nu neapărat negociere, numim identificarea problemei și cum putem să rezolvăm, dar la final sunt niște cereri care pot fi livrate. Ok. La ce te uiți? La omul din fața ta. Omul de business din fața ta, de la compania respectivă, intri, la ce te uiți? Efectiv, la persoana care am... Întâlnirea respectivă. Uite, aici eu nu sunt... știu că sunt foarte multe sfaturi în care limbajul corpului, cum te ajută și mai departe. Eu nu am intrat foarte adânc pe partea asta. Poate nici nu sunt atât de înclinat să le observ sau lucruri de genul. De obicei, ce îmi place foarte mult și cum văd că ar merge o întâlnire și îmi dau seama că o să aibă succes la final, e când omul este deschis. Okay. Ce nu-mi place deloc e, nu știu, spre exemplu, dacă avem întâlnire și îi sună telefonul, răspunde la telefon și mi se pare foarte nepoliticos gestul respectiv și dă un semn de poate nu e cel mai interesat de ce vrem să avem și dacă nici nu este la fel de interesat, poate nu mai lucrăm. Însă sunt efectiv, sunt lucrurile de bază. De obicei, pentru mine asta contează foarte mult. Însă, din nou, eu sunt în postura în care eu vreau să fac o vânzare, eu încerc să-l duc pe omul respectiv în starea în care vreau eu să-l aduc, apoi să pot să fiu și eu în parametri optimi. Însă, pentru mine, cel mai bine e când văd că persoana e deschisă, când putem să lucrăm și când putem să vorbim deschis. Așa că, de obicei, tot timpul încerc să avem 50 minute de să ne cunoaștem, să... Un pic de small talk. Exact, exact, exact. Ok. Și cum îl faci pe respectivul să se deschidă? Păi, de obicei, ținând cont că noi mergem la companie, ei sunt tot timpul serviabili, dacă vrei o apă, o cafea, și apoi efectiv mă leg, și mă leg de subiectul respectiv. O apă ar fi super, e foarte cald afară, da, știu, e departe, e aproape, vorbim puțin de trafic, vorbim puțin de altceva, și apoi ușor se pune o discuție în care încercăm să găsim termen comun. Ok. Foarte mult ajută la fel, dacă e o întâlnire în care trebuie să fie trei persoane, eu și altă de o persoană din companie și o persoană întârzie, în timpul ăla putem să mai vorbim și putem efectiv să ne legăm de chestii mici din proiect, dar nu să le discutăm, ci discutăm de teme generale pe lângă din societate care se întâmplă în cadrul proiectului și la fel crezi oarecare legătură pe care poți să o folosești după. Super. Îmi povesteai că îți termin mandatul anul acesta, ești în postura în care discuți cu diferite companii să preiei diferite poziții. Cum intenționezi să negociezi salariul, de exemplu, să-ți negociezi salariul? La fel. Eu am un, să spunem așa, un salariu sub care nu o să scad. Ok. Adică nu, mai și de atât nu. Vrei să ne-l și spui? În general, așa? Ca și... Aș prefera să nu. Bine, atunci zine de ce nu vrei să scazi sub ideea salariul că, acela? Ideea... Adică de ce ți-ai setat acel prag? Noi în ISEC suntem voluntari. Ok. Nu avem,
nu suntem plătiți pentru ce facem și mai departe. Așa și este. E destul de, o facem pentru plăcerea de a o face, pentru a ne dezvolta pe noi, dar și pentru scopul organizației. Ok. Și dă și bine la CV. Cât de cât. Da, dă bine la CV. Bine. Eu personal acum, dacă e să mă întreb, nu cred, nu pun accentul de cât de bine de la CV, pentru că mai mult contează când ajung eu acolo și de fapt vezi că fac lucrurile astea și m-am dezvoltat în ideea asta mult mai important decât ce arată CV-ul. Ok. Însă partea mai puțin plăcută e că nu e neapărat un salariu în ISEC și atunci e destul de greu să te descurci în fiecare lună cu bani puțin și mai să departe. Trăiți, da. Și vreau să scap puțin din chestia asta, am zis că băi, gata, eu am mai lucrat... Vrei să stai și tu singur. Da, da, eu am mai lucrat și înainte în multinaționale, am avut 6 luni, m-am schimbat cât am fost în echipa de concert din ISEC Thailanda și am avut 6 luni libere în care am lucrat într-o multinațională. Okay. Și aveam un salariu destul de bun și ce plăcea... te-a făcut să te întorci la ISEC la fel, România? E... A, din Thailanda? Da, să vii înapoi în România. Ideea e că mi-am dat seama, eu sunt și așa destul de patriot aparent și mi-am dat seama că cel mai mult îmi place când fac lucruri care merg și da, vreau să creez o lume mai bună, dar în primul rând mai atașat sunt de ideea de a crea o Românie mai bună. Ok. Adică mult mai mult și mult mai mult interes îmi dau și mă ajută să dau, spuneam că în Thailanda dăm tot timpul 100%. Ok. Însă niciodată nu dăm mai mult de 100% pentru că e țara lor, adică eu atât pot să-ți fac. Poți să oferi soluția asta, poți să te împing să dezvolți în partea asta, da, nu mai mult de 100%. Rămâne la tine. În România niciodată nu dau 100%. 120%, 130% pentru că pe lângă faptul că trebuie să-mi fac treaba bine, e și țara mea, adică pe mine direct mă interesează să se întâmplă lucrurile astea. O fac pentru țară, dar și pentru mine într-un fel. Și atunci clar că dau și mai mult și mai mult și mai mult. Mai deschid o paranteză aici și ne întoarcem pe urmă la pragul ăla pe care ți l-ai stabilit legat de salariu. Diferențe între Thailanda și România din punctul ăsta de vedere, vânzări, negociere, ce ai observat pe acolo? Doar ca de la cer la pământ. Ideea e că Thailanda, exceptând faptul că au oameni, zici că e altă planetă. Ok, deci, în ce sens? Totul e diferit. Totul de la, mă rog, climă, de la cum se comportă oamenii. Tot. Nu am putut să găsesc 3-4 puncte comune, în afară de oameni care au 2 mâini și 2 picioare și, mă rog, în rest, cam totul diferit. Cultura e mult mai... E foarte ciudată, pentru că dacă la prima vedere poate părea o cultură de, nu știu, de oameni uniți care lucrează în echipă și care să facem tot împreună și așa mai departe, însă apoi dacă stai și analizezi mai bine, e doar la suprafață chestia asta și apoi oarecum sunt destul de... Individualiști? Destul de individualiști pe partea asta. La fel, în procesul de vânzări, în Thailanda am făcut foarte mult B2C eu, în mare parte, și am observat foarte mult ce contează foarte mult și cum un lucru care se poate observa din cultura lor, referințele. Adică în Thailanda, dacă aveam referințe, spre exemplu, nu știu, dacă eu vreau să trimit studenți în programele noastre, dacă un profesor ne recomanda, eram wow. Ok. Adică era un lucru foarte bine. La fel, au foarte mult... Referințe sub formă de role model. Da. Dacă o persoană pe care eu respectă... Student, să zicem. Exact. Dacă o persoană pe care eu respectă și persoana spune că, bă, uite, asta e o prioritate... E ok. Da, atunci e foarte, foarte interesant și sunt foarte, nu știu, sunt foarte deschis să meargă în experiența respectivă. Alt lucru ar fi nivelul ăsta de senioritate. Adică ei clar își respectă... Cred că e asemănător cu Japonia ideea asta, în care tot ce e, nu știu, alum sau dacă ești profesor sau dacă ești mai mare, efectiv mai în vârstă, se pune apelativul de Pi, eu aș fi Pi Vlad, Pi Adi, și atunci ești mai bun, tu știi mai bine și mai departe și atunci oarecum tine să te ascult pe tine mai mult. Și la fel sunt foarte, foarte pedenți de părinți, de ce spun familia și lucrurile astea. Și pentru multinațional ai lucrat acolo în Thailanda? Nu. Nu, asta spuneam, în Thailanda am făcut doar B2C. Pentru multinațional la care am lucrat eu, am lucrat în România. În România. Și de curiozitate, cum a fost interviul de angajare, de exemplu? Ce se mai întreabă în zilele noastre pe la un interviu de angajare? Băi, de obicei te întreabă... Era poziție de vânzări? Nu, era HR. Am făcut și HR foarte mult. M-au întrebat părți de... A fost foarte interesant pentru că eram după experiența mea de vicepreședinte din ISEC București, de local, și terminam și facultatea atunci. Ok. Și m-au întrebat, am vorbit 5-10 minute de facultate și cam ce am făcut eu acolo și 45 de minute de ce am făcut în ISEC. Ok. Puncte, nu m-a interesat foarte mult pe partea de hard skills. Ok. Deși era poziție, nu era poziție de internship, era poziție poziție în cadrul companiei, m-au interesat pe partea de soft skills. Dacă am avut momente în care am vrut să renunț, dacă, nu știu...
cât de bine pot să fac față situațiilor sub presiune, cât de, nu știu, cât de perseverent sunt, cât de mult pot să mă adaptez și așa mai departe. M-au întrebat și cât de bine știu Excel. Și ce l-ai răspuns, de exemplu, la cum faci față presiunii? Păi le dăm exemple. Am făcut toate lucrurile astea, Doamne ajută, cum spuneam, în ISEC și le dăm exemple din cadrul, nu știu, din cadrul fostelor experiențe. Spre exemplu, nu știu, o situație cu presiune, trebuia să livrăm ceva în 2 zile, nu era deloc pregătit, cum am făcut, cum ne-am mobilizat echipa, cum am stat, cum am, nu știu, cum am organizat activitatea respectivă ca să o rezolvăm și toate lucrurile Ok. astea. Că sunt... Te-au întrebat și unde te vezi peste 5 ani? Nu cred că m-au întrebat. Trei Știu că, calități, trei știu, defecte? da, trei, asta cu 3 calități, 3 defecte, Și aveai trei se... defecte pregătite? Defectele le-am pregătite și Ce calitățile... defecte aveai? Ideea că pe vremea aia... Ca să te și pună în valoare, nu? Mersi. Ok. Pe vremea defectele erau așa, erau partea de organizare. Ok. Nu sunt, nu eram cel mai organizat individ, era partea de... Atunci, pe vremea cursului, am defect, după aia am seama că oarecum o calitate, era partea de... Era încăpos într-un fel, adică eram trebuie să se întâmple neapărat în felul meu. Dacă îmi spui că nu se poate, eu spun Era că se poate, încăpățânat. da. Și se putea până la urmă doar că trebuia avut grijă să Deci nu... încăpățânatul ăsta venea și cu perseverent și cu Da, ambițios și acum, cu păi multe la acum pachet. l-am transformat în calitate. Ok, bun. Așa și apoi era partea de... Acum le aveam pregătite acum. Frumusețea. Da, 3 mari defecte, nu? Ok, exact. Asta dacă le pregătim dinainte e foarte bine. Da. Și cu ei ai negociat salariul? Aveai de asemenea o limită? Ți impusesei un Atunci nu anumit aveam prag? neapărat, nu aveam Ai zis să neapărat o vezi ce limită, iese. eram, da. Și am discutat, a fost, Ei ți-au oferit o sumă. am primit oferta, Și te-ai gândit să o negociezi? sincer nu. De ce? Efectiv, pentru că era mai mult decât suficient. Adică Ok. eram mulțumit, vreau să văd și neapărat cum e experiența în cadrul companiei. Acum, depinde și foarte mult ce-ți dorești de la fiecare lucru. Ok. Adică, și acum, eu am o sumă sub care nu vreau să scad, dar nici nu mă interesează să fie, wow, cel mai mare salariu. Ok. Pentru că sunt alte lucruri care contează mai mult. Adică nu vreau să lucrez, să simt că mor de la 9 la 6 și să nu cu 30, să am o grămadă de bani după Ok. aia. Vreau să fac ceva ce-mi place. Ok. Am un minim pe care, ok, traiul pe care vreau să-l am pe viitor o să fie asigurat de minimul ăsta, nici de la asta nu vreau Ok. Rabat. să fac rabat, însă contează mai mult alte lucruri pe care pot să le am în cadrul companiei decât salariul. Și apoi astea Ok. sunt clar, normal, o să crească și el Și în acum, faștea o închizând bună. paranteză la paranteză, ne întoarcem un pic La la minim. nivelul pe care ți l-ai setat. De ce ți-ai setat acest minim? Sau în funcție de ce ți-ai setat acest Ideea minim mea, acum? m-am gândit la, ok, cum vreau să fie viața mea după ISEC, care sunt lucrurile pe care vreau să le am, ca să am un trai cât mai decent, să nu mai am neapărat grija, Ok. băi, vine... Adică, gen, cât te costă o chirie să stai Exact. singur? Bine. Costurile fixe, apoi m-am gândit cât ar fi costurile care, nu știu, o petrecere sau să călătoresc în altă țară și mai departe, pentru că îmi plac Ok. lucrurile de genul, și apoi am zis, ok, pot să mă încadrez în suma asta. Bun. Vrei să mergi în zona asta de vânzări? Da, e interesant. Eu am mai multe zone în care, drumuri în care pot să merg. Sunt acum la Orez Cruce acum. Ok. Mă tentează zona de vânzări. Alt lucru pe care l-am făcut în ISEC, prin pozițiile pe care le-am avut, a fost zona de oarecum creat strategii de vânzări. Adică tot modul în care cum vindem și așa mai departe sau cum pot să mă asigur crește un proces sau crește un lucru sau cum pot să eficientizez lucrul respectiv, nu înseamnă neapărat să fiu o persoană care face vânzarea. Ok. Adică, clar, ca să pot... Practic să lucrez cu echipe de vânzări, Exact. proceduri, chestii, tool-uri, Exact. astfel încât Exact, să exact. le crești eficiența lor. Exact. Bine, acum dacă e să fiu sincer, asta mi-a mers în ISEC pentru că am și făcut la început vânzarea. Cum spuneam, ca să poți să vinzi produsul, trebuie să știi produsul. Așa că cred că ar fi deștept pentru orice companie care are poziții de genul să te lasă să faci 2-3 luni, să mergi în vânzări, să vezi ce înseamnă să faci lucrul ăsta și apoi să te apuci să crezi strategiile cum poți să le îmbunătățești. Că dacă doar le Ok, crezi, de acord. n-are logică. De acord. Și partea de training, la fel, e o chestie care mă atrage foarte mult. Te-ai gândit să faci ceva și pe cont propriu? Da, m-am gândit. Ai o idee? Ideea că, da, am oarecum o idee, e super diferit de tot ce am vorbit până acum. Se leagă mai mult de partea mea cu, mă rog, cu patriotismul, într-un fel, spunem așa. Ok. E o chestie de, s-ar putea, mă gândesc să-mi dezvolt o afacere în domeniul agriculturii. Să vedem Ok. exact cum putem să creștem de acolo și apoi, clar, să pot, ar fi foarte mult de vânzări, orice afacere pe care o faci de început ține de vânzări, însă vedem exact cum pot să...
mă duc pe acolo. Și până la urmă la ce te uiți? Când vezi, ai de ales între multinaționale, corporații și așa mai departe sau propriul tău business? Cum alegi? Eu acum aș fi mai înclinat să merg între, nu știu, corporații, multinaționale, lucruri de genul, pentru că trebuie să mai aprind câteva chestii. Ok, adică, vrei să mai înveți niște exact, lucruri. Să mai învăț câteva lucruri. Și apoi să mă gândesc să-mi dezvolt, să-mi deschid propriul business, care clar vreau să se întâmple la un moment dat. Însă, la fel, dacă nu se întâmplă minimul de salariu la care okay. mă gândeam, sunt foarte ok să-mi dezvolt propriul business și apoi okay. efectiv să mă avânt cu omul din greșel în viață. Bun, am înțeles că ai o limită minimă, dar cum intenționezi să negociezi? Ei poate îți oferă, nu știu, o anumită sumă de bani, poate nu atinge limita ta minimă neapărat, de aici începe deja negocierea. Negocierea, da, exact. Păi ar fi partea asta în care, cum spuneam, sunt motivul pentru care vreau eu... Dar asta e motivul tău. Da, exact, exact. Okay. Și vreau să, nu știu, cred că ar trebui să-l comunic cât mai bine astfel. Vrei să-l pui transparent pe masă? Nu știu dacă neapărat transparent, ar putea să fie o soluție, însă vreau să-l fac să înțeleagă, ok, băi, de ce se întâmplă lucrurile astea, da? Okay. Adică cam care sunt nevoile pentru care eu vreau minimul ăsta. Ok. Și apoi să vedem exact, nu știu, cam care din partea lor, cum putem să și cum putem să găsim o rezolvare la problema asta. Uh-huh. E cam cu aceea. Să luăm următoarea situație. Așa. Tu îmi zici că minimul tău este 1000 de euro. Așa. Eu te întreb pe tine cât ai vrea să câștigi și tu îmi zici 1000 de euro și în milisecunda următoare îți spun gata, îți dau atât. Ești angajat. Ești mulțumit? Depinde pe ce poziție, ce se întâmplă. Poziția, exact ce-ți dorești tu, tot ce trebuie. Și eu te întreb pe tine, cât vrei salariu? Și tu îmi zici, hai să zicem că minimul tău e 1000 de euro, dar gândești că urmează o negociere și îmi zici 1100 de euro. Da. Și eu zic, Dan, ești angajat, de când poți începe? Ești mulțumit? Sunt mulțumit, doar că nu aș face așa. Dar cum ai face? Ideea e că atunci când mă întreabă cineva cât aș vrea, spun efectiv cât aș vrea, nu care e minimul. Ok. Ar fi dacă suma asta se spune da la ea, sunt fericit, adică nu neapărat. Deci ai un minim? Am, da, am un minim. Dar ai și am, o sumă da, adică cât ai vrea. Exact, am și, okay. am și lucrul ăsta și atunci dacă se poate spune da, sunt complet fericit. Nu stau să mă tag, mamă, poate puteam cel mai mult, nu. Sunt efectiv, sunt ok asta cu asta. Asta să te întreb, dar dacă puteai să cer mai mult, dacă eram dispus să-ți dau mai mult? Da, era ok, adică n-aveam nevoie. Adică ai un minim, ai adevărata ta intenție, dar de ce nu să ai și cea mai bună variantă, păi dacă n-am... ești cel mai mare negociator din lumea asta? Pentru că eu am lucrat și în recrutare și știu okay. în același timp că sunt... niște limite? Exact, tu poți să te joci, bugetul. Exact, poți să te joci pe anumită bandă. Spre exemplu, dacă ești o poziție de entry level, tu poți să dai între 2000 și 2300. Uh-huh. Poți să dai între 2500, 2700. Aici intră și partea de negociere, pentru okay. că făceam și lucrurile astea. Când eu am poziție de entry level, da, 2300 maxim pe care pot să-l dau și am nevoie neapărat să închid okay. poziția respectivă ca recruiter și nu vrea nimeni să-mi vină sub 3000, atunci eu negociez și când văd că nu se poate sub 3000, pentru că așa merge piața de obicei, cam așa merge în HR partea asta, mă duc și obțin o aprobare, se dă 3000 și merge mai departe. Dar cum faci să-ți dai seama care sunt limitele lor, de unde până unde pot merge cei din fața ta? De obicei, nu știu, eu stau, știu unde vrei să bați, doar că eu fac puțin diferit. Mă documentez foarte bine de companie, văd exact cam, nu știu, îmi fac o idee cam care ar fi... Eu am și o clasificare în mintea mea de tipuri de companii care poate să aibă salarii medii, salarii mari, salarii mici. Văd cam în funcție de asta cam care ar fi și bugetele și care ar fi, să zicem, cât ar putea să dea salariile. Și atunci în funcție de asta îmi fac o idee și apoi pe ideea aia mizez. Adică și de obicei se comportă cam la fel. Adică companiile de tip mediu, să spunem așa, cam au aceleași salarii pentru aceleași poziții. Știi, cam în funcție de, nu știu, alte persoane care sunt pe piața și salarii respective, cât de mult poți să te duci sau nu. Okay. Aș fi interesat un pic de zona ta de mentalitate legată de negociere. Când e cazul să negociezi, când e cazul să nu negociezi? Cam care sunt gândurile tale aici? În general, vorbind, poate nu neapărat de salariu. Pentru mine, nu știu, în general, mi se pare că nu sunt neapărat de acord cu partea asta de a negocia cu orice preț, decât dacă e distractiv. Spre exemplu, okay. am fost în Egipt. Dar ce înseamnă că am fost în Egipt. Am negociat tot. Nu conta că era 30 de cenți. Am negociat, l-am scos la 15. Adică nu e o problemă chestia asta. Asta atunci era și plăcerea lor da, acolo? Da, atunci e distractiv. Okay. Adică nu negociez pentru suma de bani, pentru... Așa, pentru, de, dar exact. De arta exact, amorului. Exact, da. Atunci e, atunci, amor e atunci e distractiv.
dacă nu e distractiv, adică dacă chiar e o situație serioasă în care, băi, am ceva de genul, în momentul în care tu ești mulțumit cu ce, eu așa sunt de părere, nu știu, când tu ai luat ce ai vrut de la lucrul respectiv sau nu știu, se poate clar, se poate și mai bine, poate ești conștient sau nu ești conștient de asta, dar tu oricum atât voi ai. Mie mi se pare destul de cinstit să spui atât voiam, chiar dacă văd că aș putea să iau mai mult, ținând cont că am plecat cu intențiile astea și am obținut ce am vrut, eu sunt mulțumit și, și pun stop. Cum îți îmbunătățești tu abilitățile de negociere, vânzare? Îmi ziceai, citiți multe cărți, ceva cărți pe care le-ai în minte în zona asta, poate de vânzare, negociere sau în general de business care ți-au plăcut ție în mod deosebit? Spre exemplu, citesc acum nu neapărat de vânzare, negociere, dar mi se pare că e foarte bună de dezvoltare personală să merge în direcția asta. E cele 7 deprinderi ale oamenilor eficace. Ok. De Covey și mi se pare foarte, foarte interesantă. Alte lucruri care chiar te ajută în partea asta, mă rog, motivării, negociere și mai departe, sunt și are altă pasiunea mea din ultimul timp, e partea de biologie comportamentală. Ok. Și apoi sunt efectiv, sunt câțiva hormoni care se secretă automat în corpul nostru. Deci care pe lângă psihologie comportamentală, acum și biologie. Și se balansează, da, efectiv. Și care îți dau oarecum logica din spate lucrurilor pe care le faci. Nu știu, cum se motivează oamenii. Toți știm de ce e bine să spui un obiectiv pe foaie, dacă îl atingi. Însă asta are o parte în spate, pentru că atunci când ai un obiectiv clar pe care poți să-l atingi, se secretă în corpul tău dopamină, care îți dă o senzație de bine. Cu cât atingi mai aproape, mai aproape, mai aproape, cu cât se secretă mai multă dopamină și te face să vrei și mai mult. Și atunci, logic, ajungi să faci lucrul respectiv. Mă rog, trecând pe lângă chestia alte asta, cărți? The Science of Persuasion, de Robert Cialdini. Da. La fel, și asta mi-a... Și eu, după un training cu el, am mers mulți ani cu un cartonaș cu principiile lui de bază în portul. Da, e foarte interesant, foarte interesantă. Așa și... Nu cred că mai vine nimic acum. Ok, nicio problemă. Astea sunt... Și la fel, încă ce fac foarte mult, e mă și... Mă uit destul de mult, nu știu, la TED-uri și mai departe. Okay, mă găsesc de anumite concepte și apoi merg în paralel și studiez conceptele, adică le caut bun. Ai spus că, cum spuneam, how to turn intention into action, da? Și atunci sunt astea trei lucruri și mă uit să văd cât de mult ajută și le iau și le studiez separat. Și îmi caut cât mai multe surse și mai departe. Mai schimbăm un pic cursul discuției. Am niște întrebări care au sosit pentru tine, așa că mai intrăm într-o zonă de întrebări. Bianca te întreabă, cum ai descrie în câteva cuvinte experiența ta din ISEC? Experiența mea din ISEC? Da. Experiență... Cea mai bună experiență din viața mea. Adică a fost, a fost super tare. Până acum. Până acum. Ideea că îți oferă prilejul, nu știu, mi se pare că ISEC e ca o placă goală pe care poți să desenezi. Și faci ce vrei tu, te lasă să faci ce vrei. Și mi se pare foarte... În niște limite, adică în limitele plăcii. Ai o placă. Da. Oarecum, ai o placă, însă oarecum dacă ești destul de isteț, poți să-ți mărești placa. Să mărești placa. Te lasă să faci chestia asta. Regula. Și sunt două lucruri care îmi place foarte mult și care m-au ajutat pe unui personal foarte mult, că te împinge și te încurajează oarecum să greșești. Okay. Și apoi să înveți din greșelile, clar, adică nu doar să greșești și să vezi. Important exact. Să și înveți. Exact, adică te împinge să greșești. Îți dă încrederea în care, bă... Nu se întâmplă nimic dacă greșești. Exact, dă foarte mult accentul pus și pe învățăturile din greșeala respectivă. Și al doilea lucru, te împinge foarte mult să, nu știu, să ieși din zona de confort și să iei poziții pentru care nu ești pregătit, așa că, nu știu, ajungi într-un an de la membru nou la vicepreședinte de local. Okay. Și atunci, deși pare că, bă, n-are cum să fie destul de complex, conduci o echipă de 14 oameni, ai 3 lideri în subordine și niciodată, tot timpul când am aplicat la altă poziție, nu m-am simțit pregătit pentru poziția respectivă și nu m-am simțit pentru că nu eram. Okay. Însă pus în fața faptului împlinit și responsabil, na, dezvoltă în tine responsabilitatea asta, trebuie să faci cumva să devii. Okay. Și atunci vine partea de citit, de vechi, cum pot să fac, cum pot să văd, să-mi pun experiența în practică și asta te crește foarte mult. Ok. Și mai am o întrebare, de la Alin. Ce este mai de interes pentru ISEC România? Să aibă parteneri corporate project-based sau parteneri strategici pe lungă durată? De ce și de ce? Acum depinde cum... Nu te simți așa ca la când ai candidat pentru să știi, poziție? Să știi că mă simt puțin mai la întrebarea okay. asta. Depinde cum definim partenerii strategici. Eu cum îi definesc, eu am făcut anul ăsta parteneri strategici oarecum, sunt partenerii care nu-ți dau cash,
Ok. Efectiv, sunt parteneri care te ajută în dezvoltarea produselor pe care i-ai. Ne dai câteva exemple Unicef. Pentru ASEC? Acum lucrăm cu Unicef, în care spuneam că avem proiectul de... în care avem educațional, dar în care avem curicula respectivă, lucrăm cu Unicef în care ne dau feedback pe curiculă. Okay. Uite, asta e bun, asta poate fi îmbunătățită. După ce... după ce o să luăm feedback-ul din piață, că luăm feedback pe fiecare an, ne ajută să-l implementăm și mai departe. Și atunci, clar că dacă e să o luăm așa pe termen lung, să ai parteneri strategici de genul, te ajută mult mai mult să ai un produs mai calitativ pe care poți să-l vinzi mai ușor, pentru că își creează și un brand. Ok. Partenerii, nu știu, îmi place, o asociere frumoasă, ASEC și Unicef. Mă bucur că am și o ocazie să lucrez cu ambele organizații. Da. E super. Și partenerii project-based, nu știu, corporate, la fel, nu te ajută foarte mult în dezvoltarea produsului și cred eu, bine, acum depinde și cum le faci, însă dacă te-ar ajuta mai mult așa în strategii, atunci în direcția asta te ajută foarte mult în implementarea și asta îți oferă partea de cash, de care ai nevoie ca să duci mai departe, însă aș vedea mai mult o soluție de, neapărat de termen scurt, sunt soluții diferite și atunci dacă vrei să mergi pe, să-ți îmbunătățești produsul și să faci din ce în ce mai bun și mai bun și mai bun, partenerii strategici clar te ajută în direcția asta și cu cât e mai bun, cu atât e mai cunoscut și clar se vinde mai ușor. Tu cum ai ajuns pe oamenii tăi din echipele pe care le-ai condus? Cum ai ajuns să se dezvolte din punct de vedere profesional? Altă chestie foarte interesantă pe care noi avem în ISEC, avem destul de multe procese și noi și avem un tool care se numește Personal Development Plan. Ok. Astfel încât noi avem întâlniri obligatorii lunare. Ok. Poți să le faci și mai des, dar obligatorii trebuie să fie lunare, le numim one-to-one-uri de coaching și mentoring. Și atunci intrăm prin, nu știu, prin rezultatele pe care le-a avut, de ce au fost slabe, de ce au fost bune, cum te-a ajutat. Și ce mi se pare mie foarte interesant, intrăm în turul de personal development plan și vreau să văd exact ce vrei tu să-ți iei. Nu că ajuți aia cu că nu știu cum, nu. Ce te interesează pe tine? Vreau să fiu mai bun pe vorbit, vreau să, nu știu, să cresc asta, vreau să mă dezvolt în ideea asta. Și atunci eu încerc să-ți dau ție în cadrul echipei un rol care pe tine să te ajute în direcția asta, da? Dacă vrei să vorbești cât mai bine, să ai, nu știu, să crești public speaking-ul, atunci, vorbit în public, scuze, atunci... clar te pun, nu știu, în situații în care va trebui să mergi la întâlniri sau dacă avem prezentări sau dacă avem, nu știu, nu știu, avem conferințe sau ceva, să vorbești tu în față și te pun în tot, în cât mai multe situații de genul. Dacă vrei să îmbunătățești vorbitul la telefon și cum poți să faci vânzarea la telefon, te pun pe tine să setezi întâlniri, să, nu știu, să încerci să să suni oameni, să stabilești întâlniri și mai departe. Și efectiv, bazat pe chestia asta, văd exact cam care trebuie să fie rolul tău în echipe. Și atunci e normal că și tu vrei să faci lucrul ăsta pentru că te dezvoltă într-o parte și tot timpul mă uit să văd dacă ai educația de care ai nevoie. Adică, bun, vrei să faci asta, știi să faci asta, după aia trebuie să faci asta. Pentru că ne cam apropiem de final, ți-aș propune așa o sesiune de întrebări blitzkrieg. Așa. Și anume, ce înseamnă un good deal for you? Așa, scurt și la obiect. Când ambele părți au obținut mai mult decât minimul din ce voiau. Ok, bun. O strategie, o tehnică de negociere pe care tu o folosești? Tehnică de negociere e asta, în care efectiv să-mi dau seama cam care e punctul în care vrea să ajungă persoana respectivă și să văd exact cu resursele pe care vreau și eu să le, nu știu, să le obțin din din colaborare, să mă asigur că și persoana poate să ajungă acolo. Ok, bun. Când clientul este foarte mare, gândește-te la un client foarte mare pe care voi îl aveți, un client, un partener, să zicem, în cazul vostru, îl abordezi altcumva de cum îi abordezi pe ceilalți? Nu. Oricât de mare și mai departe, toți sunt oameni și mi se pare că asta e cel mai interesant lucru, știi, să te duci să fii om în fața lor. Pentru că dacă te duci și bună ziua, vă rog, nu știu cum... ești ca toți ceilalți, însă dacă te duci și ești om și ești degajat și ești tu, până la urmă, fiecare om, oricât de mare ar fi și mai departe, după ce ești în programul, tot om e și tot la fel gândește ca noi într-o mare parte. Ok. Și atunci cam aceeași trebuie să fie și abordarea. Apropo de greșeli, un eșec de succes? Și aici am preluat de la un prieten de-al meu sintagma asta. Un eșec de succes... Da. Adică un eșec din care ați și învățat câte ceva. Când ați dat-o și în bară? A fost partea asta în care, la un moment dat, când am creat o strategie, am mers cu ea până la moarte. Nu am fost flexibil în ideea în care, poate nu e bună. Și după aia mi-am dat seama că,
ar trebui să mă știu ce spune piața legat de strategii și apoi să îmbunătățesc, dacă okay. e nevoie. Ați fost și în postura de a cumpăra servicii, voi ca și organizație? Da, oare cum? S-ar putea să fim. Avem, vrem să dezvoltăm departamentul, mă rog, de proiecte sociale într-o anumită măsură și apoi s-ar putea să obținem niște finanțări în care o să fim puși în postura asta și am făcut deja demersuri în care să mă asigur că după ce avem finanțarea doar semnăm contractul și le-am cumpărat deja serviciile. Și ce ți se pare diferit între vânzare și cumpărare când te gândești la tine, de exemplu, ia exemplul tău, din punctul ăsta de vedere al negocierii? Ideea, deci oarecum îmi place mai mult partea de cumpărare, n-are legătură cu, nu știu, procesul de vânzare și mai departe, ci le văd în etapele, pentru mine contează foarte mult proiectul. Deci eu fac vânzări pentru că vreau să ajung un proiect în punctul X. Și asta e scopul pentru care fac vânzări. Toate lucrurile trebuie să aibă un scop. Okay. Dacă să ne uităm la scopul proiectului și la realizarea lui, vânzarea îl fac la început și apoi cumpărarea îl fac după ce am reușit să trec câteva etape. Și atunci normal că sunt mai aproape de a-mi atinge scopul final și sunt mai fericit să pot să ajung și mai repede și mai repede. Ok. Și cam atunci ar fi mai interesantă partea de cumpărare, plus că știu exact, nu știu, sunt și mai în putere, să spunem așa, știu exact că am o plajă largă de servicii pe care pot să-mi iau, știu exact care mă ajută cel mai bine și cum poate să mă ajute și mă încântă foarte mult ideea că în sfârșit se întâmplă lucrul pe care îl planificam de la început să se întâmple. Dar nu s-ar putea face fără vânzare. Mi-ar plăcea pentru final să aud de la tine o poveste, un quote, ceva motivațional, ceva ce folosiți, de exemplu, folosești cu oamenii tăi, să-i faci să vândă, să vrea, să-și dorească. Spune-mi o poveste. Nu știu, ideea e că o poveste ar fi partea asta. Eu cred, eu sunt cea mai mediocră persoană pe care ai putea să o vezi. Adică eu nu sunt ca și cum sunt foarte deștept sau așa mai departe. Okay. Un lucru pe care l-am eu și care de asta țin foarte mult la toți membrii pe care mi-au avut și toată lumea în echipă, e, băi, dacă vrei să faci un lucru cu adevărat și pui efortul să faci lucrul respectiv, atunci îl faci. Și atunci tot timpul dai exemplul ăsta. Nu spuneți, că de obicei vin cu scuze, că n-am putut, că nu știu ce. Și aud, nu poți să spui că s-a întâmplat lucrul ăsta când tu vrei, nu știu, vrei să ajungi cel mai mare vânzător din lume și tu nu ai o întâlnire pe lună, pentru că n-ai cum să ajungi în ideea asta. Spunem că ai făcut toate lucrurile, tot ce s-a dat în putință. Spunem că ai sunat oamenii. N-ai întâlniri, e în regulă să n-ai întâlniri. Ai sunat 100 de oameni. Aia poți să suni 100 de oameni, să nu răspundă nimeni, ok, da, poți să-i suni. Câți ai sunat? După ce ai avut, nu știu, după ce ai depus efortul respectiv și ai lucrat înspre atingerea idealului tău, atunci poți să te plângi că n-ai avut rezultate și niciodată nu se întâmplă lucrul ăsta. Adică dacă lucrezi destul de mult, lucrurile se întâmplă. Vlad, mulțumesc frumos! Mersi și eu! A fost o plăcere! Mersi! Domn și doamne, băieți și fete de fapt, l-am avut invitat pe Vlad. Sper că v-a plăcut. Mie mi-a plăcut foarte mult. Interesant să vezi cum gândește un tânăr, cum percepe, mai ales că ei sunt viitorii voștri angajați. Și ați auzit, omul își caută oportunități, așa că săriți pe el. Ne vedem data viitoare, mulțumesc că ați fost alături de noi. Ne vedem data viitoare la o nouă ediție a emisiunii The Winner Take It All. And cum s-ar zice în română, să aveți o zi frumoasă. Have a nice day, thank you very much. Salut, okay. Salut. Salut, pa, pa. Foarte frumos.